Gata, mă, dăm drumul la treabă. Ia, ziceți ceva. Mergem la... Eu nu știu unde mergem, dar dacă îmi place mașina, e drăguț, facem consultare de caz, avem încredere că domnul Dan. Uite, așa facem o tură cu mașina. Nu știu unde mergem. Da, facem o tură cu mașina și asta e. Ne plimbăm un pic prin București sâmbătă, dacă n-am mai fost de mult. Ok. Deci cum a fost, Adina? A fost una dintre cele mai tari experiențe pe care le-am avut. Nu aș face mai mult de 2 ore. Mi-a fost suficient. Mie nu-mi place prin pădure cum îi place Cristinei. Mie îmi place pe șosea. Așa că vorba ta, ne completăm. Și vreau să îi mulțumesc mult lui Răzvan că ne-a primit aici. Și mai venim. Dacă aveți chef să testați treaba asta, e un traseu foarte, foarte fain. Iar pescăria aici, cu această muzică minunată. Adi, ce zici? Nu zic nimic, mi-e foame. Copii încântați? Foame și frig. Foame și frig după ATV, Cristina, zi. Adrenalină! Deci n-am cuvinte suficiente să descriu experiența asta, a fost super, super tare. Adine a zis că mai mult de 2 ore nu ar experimenta, eu mai puțin de 20 de ore aș vrea să... Deci mi-a plăcut teribil, mi-a plăcut foarte mult prin pădure. Am avut și o experiență foarte interesantă la care am știut să-i fac față. Te lauzi, te lauzi. O să vedeți pe material. Mulțumim lui Răzvan și mișcării. Și cum se numește? Valea Doftanei? Sau? Da, cheile Doftanei. Cheile Doftanei. Așa e. Ia să vedem ce mâncăm aici. Deci după așa adrenalină, pescăria asta este perfectă. Este binevenită. Burger de pește, nu? Burger de pește, mămăligă cu cașcaval. Cașcavea. Cașcavea. E diferit. Eu am, bineînțeles, un păstrăv cu mămăliguță și sosuleț de usturoi. Și multă lămâie. Exact ce trebuie. Ciorbiță de pește. Sarmale de pește. Burger de pește. Burger de pește. De păstrăv, sarmale. De păstrăv bun. De păstrăv. Hai că mi-e foame!